Doamne Iisuse Hristoase, să fie mie spre iertarea păcatelor și scump sângele Tău spre viața de veci, fie mie împărtășania aceasta spre sănătate, spre bucurie, spre veselie. Și la a doua și înfricoșătoare venirea Ta, învrednicește-mă pe mine păcătosul și păcătoasa, să stau de dreapta măririi Tale, pentru rugăciunile preacuratei Maicii Tale și ale tuturor Sfinților Tăi. Amin. Mântuiește, Dumnezeul și poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Văzut-am lumina cea adevărată, vindic-am Duhul cel ceresc, aflat-am credința cea Sfântei Sfintei Trăim, închin în Pe noi înșine și unii pe alții, și
toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Sfântuiești sfințirea noastră și ție mărire înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace să ieșim. Într-un numele Domnului, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Cel ce binecuvintești pe cei ce te binecuvintează, Doamne, și sfințești pe cei ce nădăjduiesc pentru Tine, mântuiește poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Binetatea bisericii Tale o păzește. Sfințește pe cei ce iubesc podoaba casei Tale, pe aceștia îi răsplătește, preamărindu-i cu dumnezeiasca Ta putere. Și nu ne părăsi pe noi, cei ce ne dăjduim întru Tine, Pace unitare dăruiește bisericilor Tale, preoților, conducătorilor țării noastre și întregului Tău popor. Pe toată darea cea bună și totodată ce desăvârșit de sus este coborându-se de la Tine, Părintele Luminilor, și Ție slavă și mulțumire și rugăciune îți înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Fie numele Domnului binecuvântat de acum și până în veac. Fie numele Domnului binecuvântat de acum și până în veac. Fie numele Domnului binecuvântat de acum și până în veac. Domnului să rugăm. Binecuvântarea Domnului peste voi cu al Său har și cu a Sa iubire de oameni, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mărire Ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, mărire Ție. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, înalt prea sfințite Părinte, binecuvintează. Cel ce în brațele dreptului Simeon a primit a fi ținut pentru a noastră mântuire. Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii Sale, ale Sfinților și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, ale Sfântului Ioan Gură de Aur, arhiepiscopul Constantinopolului, a cărui liturghie am săvârșit-o, ale Sfântului Erat Pahomie de la Gledin și ale Sfinților mărturisitori năsăudeni, ale Sfinților dreptilor și dumnezeieștilor părinți Ioachim și Ana și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi, ca un bună și de oameni iubitori. Pentru rugăciunile Sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi.
Sfințite Părinte Arhiepiscop și Mitropolit, Preacucernice Părinte Vicar, Preacucernice Părinte Profesor Ioan Chirila, președintele Senatului Universității Babeș-Bolyai, Preacucernice Părinte Consilier, Preacucernici Părinți Protopopi, domnule președinte al Consiliului Județean, domnule vicepreședinte, doamnelor și domnilor parlamentari, domnilor primari, onorate oficialități, prieteni rotarieni și dragi voluntari ai Crucii Roșii, stimați oaspeți, iubiți credincioși. Parohia voastră a îmbrăcat din nou haină de sărbătoare. În multe împrejurări din viața omului, graiul nu poate exprima ce simte inima. Este o mare bucurie și totodată o mare onoare pentru tot satul Bucea și comuna noastră să-l avem astăzi în mijlocul nostru pe înalt preasfințitul arhiepiscop și mitropolit Andrei, pe care îl întâmpinăm cu cuvintele: bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Ne simțim de asemenea onorați de prezența a numeroase personalități de vieții religioase, culturale, sociale și politice ale județului nostru și nu numai. Prezența dânșilor astăzi aici e o dovadă că satul nostru, comuna noastră, se bucură de dragostea, de prețuirea și prietenia lor. Cu prilejul unor asemenea vizite canonice, s-a consacrat rânduiala ca parocul să facă un scurt istoric al parohiei și al bisericii și al altor evenimente din viața lor. Ar fi foarte greu ca în câteva minute să cuprinzi 33 de ani de activitate și de aceea nu voi face un bilanț al activității mele, care în general e cunoscută. Aș aminti doar că anul trecut am renovat casa parohială pentru a o lăsa într-o stare cât mai bună succesorului meu. Am îmbunătățit sonorizarea și în biserică și am construit scări de piatră în spatele bisericii de lemn, cu meșteri pietrari din Comarnic, cei care au realizat și scările de piatră ce urcă spre Bisericuța Monument Istoric, trotuar la Casa de Cultură și la Biserica Nouă și alte lucrări. Înainte de pensionare, mai am 2-3 proiecte, nu atât de ambițioase ca precedentele, ci mai modeste, cum ar fi o sală de ședințe pentru Consiliul Parohial în Curtea Bisericii, continuarea amenajării Muzeului Satului și o cruce luminoasă pe dealul Culmii, care se va vedea de la intrarea în județul Cluj, Bucea fiind poarta dinspre vest, poarta de intrare dinspre vest în județul nostru. Pe un alt plan, împreună cu extraordinara doamnă director Simona Pratu, directoarea filialei Cluj a Crucii Roșii, cu formidabili voluntari ai Crucii Roșii, cu sprijinul Societății Naționale de Cruce Roșie și al Consiliului Județean, în special al domnilor Uiorian și Oleleu, dar și al altor instituții și oameni de bine, sperăm să finalizăm în următorii 2-3 ani baza națională de pregătire a voluntarilor pentru intervenția în situații de urgență și prim ajutor de la mălaieri. Proiectul, care este primul de acest fel în cadrul Societății Naționale de Cruce Roșie din România, se ridică la peste 1 milion de euro, cuprinzând 100 de locuri de cazare, cu bucătărie, sală de mese, sală de cabinet medical, bază de antrenament, etc. Înalt preasfințite Părinte Mitropolit, stimați oaspeți și credincioși, iată ce spuneam
În urmă cu 30 de ani, pe 4 iulie 1982, cu prilejul sfințirii acestei frumoase biserici de către regretatul și vrednicul de pomenire arhiepiscop Teofil Herinean, citez: câte despre mine, ca preot, mărturisesc că de azi înainte Bucea va fi centrul vieții mele. Aici mă voi identifica cu tot ce înseamnă interesele acestei parohii. Am încheiat citatul. Rămâne ca dumneavoastră și credincioșii mei să apreciați dacă ne-am ținut promisiuni. Iar în urmă cu aproape 3 ani, în 2010, când am aniversat 30 de ani de la înființarea parohiei Bucea, până atunci filia parohiei Negreni, 30 de ani de la numirea mea ca preot aici și 20 de ani de prietenie și colaborare cu comunitatea catolică și Crucea Roșie din Lorș, când a fost prezent și un grup de 20 de persoane din Germania, în frunte cu primarul și președintele Crucii Roșii, spuneam celor prezenți că și pe viitor eu îi voi aștepta tot aici. Sau la Sfântul Altar, sau lângă bradul argintiu din curtea bisericii. De încheiere, însă nu vă bucurați, încheierea e puțin cam lungă. De încheiere doresc să mulțumesc Bunului Dumnezeu pentru binefacerile revărsate asupra parohiei noastre. Să mulțumesc în al preasfințitului nostru arhiepiscop și mitropolit pentru că a acceptat invitația noastră și prin prezența sa a dat frumusețe și strălucire acestei sărbători. Mulțumirea aduc familiei mele. Inegalabilei soții Maria. Și minunate fiice Ioana, care au fost mereu alături de mine, certându-mă și criticându-mă, alteori apreciindu-mă după caz. Am încercat și uneori am reușit să le urmez sfaturile știind că sunt sincer. Având mereu oaspeți, nu numai din țară, ci și din multe țări europene, soția Mariana, într-un moment de disperare, când i-am anunțat o nouă vizită, și nu de o zi, și nu o singură persoană, s-a revoltat spunându-mi: ce ai de gând? Să devin bucătăreasa Europei? Am încheiat citatul. Pentru tot. Și pentru toate, o iubesc la fel ca urma. Cu 34 de ani. 34 de ani, pentru că le aduc mulțumiri părinților preotul Augustin și învățătoarea Valeria, care acum
se odihnesc lângă biserica din Giurgia. Mulțumirea apoi de obicei nu sunt de motiv. Mulțumesc apoi Preacucernicul Părinte Vicarius din Tira, care revine la Bucea după mai bine de 30 de ani. Atunci, slujind ca tânăr diacon la sfințirea acestei frumoase biserici, alături de Părintele Vasile Rau și de regretatul Arhiepiscop Teofil Herineanu. Mulțumesc Preacucernicului Părinte Profesor Ioan Chirilă, mulțumesc Părintelui Consilier Claudiu Grama, Preacucernicilor Părinți Protopopi și desigur colegilor preoți. Le mulțumesc din inimă foștilor stareți de la Mănăstirea Sfântul Cuvios Ioan Iacob Pozevitul de la Piatra Craiului, Preacuvioșilor Gerontie și Spiridon, Părintele Spiridon, prezent azi aici și venit tocmai din Dobrogea, de la Mănăstirea Sfântul Andrei. Mulțumiri actualului stareț Antonie, care continuă ceea ce s-a început în 1995 și cu ajutorul lui Dumnezeu va finaliza una din cele mai frumoase